Ne bucurăm să fim aici. Am anunțat despre vizita doamnei Janette Oke în local. Am anunțat și între tinerii bisericii noastre și am lăsat timpul și locul să avem o întâlnire personală cu ea. Mă bucur că am venit de la Sibiu. Și de la Sibiu, de fapt, leșian, de al nostru. Și faptul că suntem aici arată că avem un atașament pentru carte, pentru ceea ce înseamnă cartea creștină ca mesaj pentru publicul larg, pentru ceea ce înseamnă, numesc eu astăzi, romanul de beletristică decent. Trăim în România o situație care mie mi se pare paradoxală. Uneori sunt premiate cărți care conțin un limbaj uneori vulgar, dacă nu prea libertin, să spun. Și consider că noi, ca și mărturie creștină, ca și oameni care trăim într-o țară preponderent ortodoxă, trebuie să rămânem persoane care să avem un limbaj frumos, eliberat de ceea ce este vulgar, de ceea ce este indecent. Îmi pare rău că Janette nu înțelege. Și când am auzit că autoarea Janette Oke este în România, am fost foarte bucuroasă să o putem avea printre noi pentru o oră. Am vorbit cu dânsa mai înainte și o să spun pe scurt, ca să nu iau timpul prea mult. Dacă mai este cineva să vină, o să spun pe scurt, are 79 de ani. Și stau și mă gândesc câte persoane în vârstă de 79 de ani poate își pierd jumătate de zi în fața unor emisiuni care nu ne ajută foarte mult intelectual sau spiritual. Și mi-a spus că este aici în țară de o săptămână, în localitatea Lunca, a făcut voluntariat în Lunca. Mi-a spus că soțul dânsii a ieșit la pensie de mai mulți ani și a făcut voluntariat. Și am stat și m-am gândit, așa, când am făcut eu ultima dată voluntariat, hai să spun că am mai făcut, vin să-mi aleg justificări. Deci, vă prezint pe doamna Janette Oke. Pentru cei care nu știm, autoarea peste 75 de volume, peste 35 de milioane de cărți vândute. Pe Hallmark sunt o serie de filme care au ca bază cărțile ei. Mi-a plăcut faptul că, întrebată odată, de ce regizorul filmului a schimbat așa de mult acțiunea, vârsta personajelor, chiar intriga în unele filme, ea a spus simplu, filmul este o operă de artă, cartea este o operă de artă, nu întotdeauna filmul urmează întocmai cartea. Pe mine m-a interesat, a spus ea, faptul că în mare intriga romanului meu a fost păstrată. Janette, sorry, I told something about you, about your week here, about your time of volunteering in Lunca. And I have to confess, I expressed my admiration for your age. Thank you. And for the fact that at your age you are so fresh and you look nice. Well, I can tell you that you look nicer than me. I told you today about my experience with my former colleagues from Vietnam, and I told them that now I'm a big woman and they must not look at me like the time when I was young. So please, you are free to tell something to our people. Well, I hardly know where to start. I was born in Canada. Nu știu chiar de unde să încep așa bine. M-am născut în Canada. Out on the Canadian prairies to a farmer and his wife.
Sunt fiica unei familii de fermieri canadieni, oameni care au trăit în prerie. Tatăl meu a fost fermier și mama mea a fost fermieră. And that was in the years that there was a drought on the prairie, no rain. M-am născut în ani de secetă cumplită, nu plouase de mult timp. So it was very difficult for the farmers to feed their families. M-am născut într-o vreme în care era foarte greu pentru fermieri să asigure hrana familiilor lor. My mother had 3 girls. Mama a avut 3 fete, Then 2 boys, apoi 2 băieți. and the second baby boy died when he was only 10 days old. Și al doilea băiat a murit la doar 10 zile. And at the time that my mother lost the baby boy, she felt a real heaviness and a need for God. Atunci când mama a pierdut bebelușul la doar 10 zile, a fost atât de apăsată și a simțit că are nevoie de Dumnezeu. So she went out to the barn, the loft in the barn, and she threw herself down in the hay. A mers în șură și a plâns acolo în fân și She prayed, s-a rugat: God, if you're really there, do something for me. Doamne, dacă chiar ești aici, fă ceva pentru mine. And God answered her prayer. Și Dumnezeu a răspuns rugăciunii ei. So in 2 years I was born. După 2 ani m-am născut eu. So I had a Christian mother. Așa că m-am născut, având o mamă credincioasă. She was still a new Christian and learning much. Era o creștină întoarsă de curând la Dumnezeu și era o creștină care învăța mult. But she was anxious to raise her children in a Christian home. Dar mama a dorit așa de mult să-și crească copiii într-o familie creștină. At that time, the Canadian government was encouraging farmers to move from that area. To move from? From the area further north. În vremea aceea, guvernul canadian încuraja într-un fel fermierii să se mute din zona aceea. To a part of the country where they had rain. Să se mute într-o parte a țării în care era mai multă ploaie. So my father moved the family away. Tata a mutat familia de acolo To another farm further north. la o altă fermă mai în nordul țării. And then I had 3 more sisters after me. Și după aceea, după mine, familia a mai avut 3 surori. But my mother had been praying that there would be a church. Mama s-a rugat ca în locul acela în care ne-am mutat noi să fie o biserică. And there was a little church that had started in that community. Și în comunitatea în care ne-am mutat a început o biserică mică. I went to a little one-room country school. Am mers la școală, o școală de țară, cu o singură cameră. And we didn't have much for books. N-aveam cărți. And we didn't have much for science labs. N-aveam nici laborator de științe. But we had good teachers and they encouraged us. Dar aveam învățători buni și învățători care ne-au încurajat. I was always interested in stories. Mi-au plăcut întotdeauna povestirile. My mother and dad were both readers. Tata și mama citeau foarte mult. And so when they weren't too busy, we would coax them to read to us. Și atunci când nu erau prea ocupați, ne citeau și nouă. And every day at school, after the noon hour, În fiecare zi la școală, după amiaza, the teacher would read from a book another chapter. învățătoarea ne citea câte un capitol dintr-o carte. So I loved stories, and one of the exercises in school that the teacher gave Îmi plăceau povestirile și unul din exercițiile pe care le primeam la școală was to put a picture up in front of the class. era de felul acesta. Învățătoarea aducea o imagine, o punea în fața clasei, o pictură. And it was usually a picture that would tell a story all by itself. Și de obicei era o povestire după care puteai să spui o povestire folosind acea imagine. Then she would ask us to write the story. Și învățătoarea ne punea să scriem povestirea. And it was easy to see what was happening. Și știți ce se întâmpla de obicei? And easy to imagine what might happen next. Ilustrația era foarte clară. Puteai să-ți dai seama ușor ce se întâmplă și puteai să construiești firul povestirii ușor. So
So I enjoyed that very much. Mi-a plăcut acea activitate la școală foarte mult. As I grew into my teen years, Am crescut și în anii adolescenței I began to write little poems and short stories. am început să scriu poezii, povestiri scurte, But that was just for me, dar asta era așa, doar pentru sufletul meu. a means of self-expression. Era un mod al meu de a mă exprima. But I always promised myself someday I would write. Dar mi-am promis întotdeauna, într-o zi, eu voi scrie. I attended a Bible college for 3 years Am mers la colegiul biblic timp de 3 ani, and married a fellow student, m-am căsătorit cu un coleg and we went into the ministry. și am început să slujim. We had 4 children, Avem 4 copii and it was a busy household. și aveam o casă foarte aglomerată. I had always promised myself that before I tried to write, I would study and learn. Mi-am promis întotdeauna, înainte ca să încep să scriu, voi studia, voi învăța cum să fac asta. But there was never time or money for me to do that. Dar n-am avut niciodată nici timp, nici bani ca să fac asta. So I was 42 years old before God said it's time. Așa că, la vârsta de 42 de ani, Dumnezeu mi-a spus, acum e timpul să încep să scrii. I did a lot of praying about it. M-am rugat. And the first book that I wrote was Love Comes Softly. Și prima carte pe care am scris-o a fost Când dragostea vine încetișor sau Învăluiți de iubire tradusă la noi. There were many more books that followed after that. După aceea au urmat multe alte cărți. And it was quite a surprise, I think, to the publishing house that there were a lot of readers. Și cred că și editura care m-a acceptat a fost surprinsă să vadă că sunt mulți cititori care iubesc cărțile mele. At that time, in our society, we weren't publishing fiction. La vremea aceea, editurile protestante nu publicau romane de beletristică, ficțiune. It was rather thought that reading fiction was frivolous. În vremea aceea se credea că să citești beletristică este ceva frivol, nu se cade. That we should be doing Bible studies and other books. Se credea că oamenii care îl iubesc cu adevărat pe Dumnezeu ar trebui să facă doar studii biblice și să nu citească alte cărți. But Jesus used stories all the time in his ministry. Dar Domnul Iisus Hristos a folosit de multe ori povestiri ca să se exprime. You can teach biblical truths with fictional characters. Putem învăța adevăruri biblice folosind povestiri sau personaje. After a few years, we were surprised that there was a company that wanted to make the stories into film. După câțiva ani am fost și mai surprinși când o companie de filme a dorit să ecranizeze, să facă filme folosind aceste cărți. So Michael Landon Jr. has put a lot of the books now into film. Michael Landon Jr. a fost regizorul care a făcut filme după multe din aceste cărți. They change a lot when they go, the story changes when it goes into film. Multe din povestiri s-au schimbat atunci când au ajuns filme. And there are many reasons for that. Și sunt multe motive pentru aceasta. But he has kept the faith message, and I'm very thankful. Dar el a păstrat mesajul esențial al cărții și pentru aceasta eu sunt mulțumită. He is busy right now writing or making more films on the When Calls the Heart series. Chiar acum Michael Landon Jr. lucrează la alte filme după seria când When Calls the Heart. Chemarea inimii. It's the story of a school teacher. Este povestea unei învățătoare and a Canadian Mountie. Și un om de la munte, un canadian de la munte. The Mountie is our Canadian police force. Canadian Mountie numim noi Poliția Canadiană. And it seems like most of the world knows about the Canadian Mountie. Se pare că Poliția Canadiană este cunoscută peste tot în lume. I think we are probably the only country that uses its police force as a national emblem.
Cred că suntem singura țară care folosim poliția canadiană așa ca o emblemă națională. So the red coat is known all around the world. Așa că haina roșie este cunoscută peste tot în lume. And some people find it quite romantic. Și unora le se pare chiar romantic. I don't know if you have the When Calls the Heart series showing here yet. Nu știu dacă în România este seria aceasta de filme. I know you have had the Love Comes Softly series. Știu că a fost seria Învăluiți de iubire. So we're waiting to see just what God does next. Așa că stau și aștept să văd ce va mai face Dumnezeu în viitor. It has been very exciting to see that the books have been translated into many languages. M-am bucurat mult să văd cărțile mele traduse în multe limbi. I think of the books as paper missionaries. Cred că cărțile sunt cei mai buni misionari către inima oamenilor. Because they have helped me share my faith with many countries. Pentru că aceste cărți m-au ajutat ca să vorbesc despre credință în multe țări. And that's been a wonderful, wonderful opportunity for me. Și a fost o ocazie extraordinară pentru mine. So God bless all of you who are readers. Așa că doresc binecuvântarea lui Dumnezeu peste voi toți, peste cititorii mei. I pray for you. Și mă rog pentru cititorii mei. Thank you. Vă mulțumesc. Ce a simțit când a văzut prima carte și a avut prima carte în mână? Pentru că și-a dorit asta și știu și eu că scriu și care a fost sentimentul pe care What was your feeling when after so many years of wanting to write a book, you have seen your first book and you had, in your hand? you had it in your hand. You have it in your hand. They sent me the copy of the first book that came off the press. Mi-au trimis prima carte, prima copie a cărții, așa cum ieșise de la tipar. Yes, and that was exciting to have. Și m-am bucurat să o văd. And the first pictures of the book rolling off the presses. Și eu am văzut cărțile ieșind de la tipar. It's a dream that you hardly realize has actually happened. Este așa ca un vis și îți dai seama că parcă te gândești că nu e adevărat ce ți se întâmplă. People have asked me many times what my dream for the books was. Oamenii m-au întrebat de multe ori care au fost visurile tale legate de cărți. And actually, I didn't have any idea of where it would go. Și trebuie să recunosc că nu aveam nicio idee despre ce se va întâmpla mai departe. I gave it all to God. M-am rugat și am încredințat Domnului visurile mele. And told him that whatever he wanted to happen with the books was what would happen. Și am spus, Doamne, cu cărțile astea mai departe, ce vrei Tu, aia să se întâmple. Da, după ce a fost lansată cartea, s-a gândit că sau ar fi vrut să schimbe ceva în text? After the book was released, did you ever thought that maybe it's good to change something in the text or in the book? Oh, they do change. Da, de tot timpul îți vine ideea să schimbi ceva. They change the title sometimes, they change the covers, dar să știți că și editorii schimbă mult în cărți. Când dai o carte de editat, să știți că mi-au schimbat titlul, mi-au schimbat coperta, editorii și ei schimbă mult. However, when they do the final editing, they send me the galleys and I get to read them one more time, and if I want something changed, then they will change it back. După ce se fac toate corecturile, îmi trimit un exemplar, îl mai citesc o dată și dacă mai vreau să schimb acolo, mai schimbă. But the question was, after the book is printed, this book, for example, or this book, did you really feel that I have to change something in the book more or not? You consider but you it finished and ready. But you can't because it's printed. There are no surprises because I've seen the galleys before it goes to press. Zice, nu mai schimb. Eu văd exemplarul cărții înainte să meargă la tipografie și mă decid că acela e final. Atunci pot să mai schimb în ea. So I have to accept it before it goes to press. Okay. Deci trebuie să o accept înainte să... I have worked for a very good publishing house. Am lucrat cu o editură foarte bună. They've been very cooperative and I've appreciated it. Au fost foarte cooperanți, am cooperat foarte bine și asta e o chestie faină. De unde v-ați inspirat în cele 70 de cărți? What was your inspiration source for so many books?
I don't know. Să vă spun așa, nu știu. Ideas come from all of life, and you never know what you are going to experience that will trigger an idea. So everything I've read, Ideile îți vin din întâmplări de viață. Nu știi niciodată care experiență nouă să-ți dea o idee nouă. everything I've experienced, Ce am citit de la alții, ce am trăit eu, and everything I've shared with other people ce am spus și altora, ce mi-au spus alții. might trigger an idea for a book. Din toate astea poate să răsară o idee pentru o carte. And I think when you are an author, Și cred că atunci când ești un autor de cărți, that you sort of have your antenna up watching for ai ideas. niște antene așa speciale cu care vânezi tot timpul idei pentru o nouă carte. You are more sensitive to what is going on. Ca autor de cărți ești mai sensibil la ceea ce se întâmplă în jur decât ceilalți oameni. Când scrieți? Ziua, noaptea? Do you write in the day or Când in the apare night? magia? I had a rather unusual writing pattern. Am un sistem de a scrie mai neobișnuit. I would think and plan, Mă gândesc și planific and then I'd go off by myself and write all day long și apoi mă apuc și scriu toată ziua. until I had the first draft. Până când scriu zi de zi, până când am primul draft. And after the first draft, I could work at home with interruptions. Și după ce stai că am pierdut ceva, stau, mă gândesc, îmi vine ideea și după aceea mă retrag undeva și scriu până când termin prima schiță a cărții. După ce am făcut primul draft al cărții, pot să vin acasă și mai lucrez la ea și cu întreruperi. And usually I would have 4 or 5 drafts of the book before I sent it to the publisher. Și de obicei am 3 sau 4 drafturi. Este termenul ăsta de draft. Deci o carte într-o fază intermediară, am 3 sau 4 drafturi până să merg la editor. When I first started writing, I wrote longhand, Când am început să scriu, la început scriam de mână. and then it took a lot longer to change the drafts. Și atunci era mult mai greu să mai schimbi în drafturi. After I used the computer, it was much easier. După ce am început să scriu folosind computerul, a fost mai ușor să mai introduc modificări în cărți. So it wouldn't help with the first draft that much, but after that, with the changes, it was much faster. Când scrii la computer nu te ajută prea mult la primul draft, dar dacă vrei să introduci modificări este mai ușor. V-ați uitat la filmele făcute de Landon Jr.? Did you look at the movies made by Landon Jr.? Some of them, not all of them. M-am uitat la toate, dar trebuie să vă spun că la unele, dar nu la toate. But I have been on set twice watching them filmed. Dar am fost de 2 ori în timpul filmărilor. Michael is a very fine Christian gentleman. Michael este și el un om credincios. So he too is concerned about keeping the message in the book. Și el are ca scop să urmeze, să respecte mesajul general al cărții. And I don't know if you knew this, but he was actually here in Romania filming. Și nu știu dacă știți, dar el a făcut unele filmări chiar și în România. I assume it was in Bucharest. Cred că a fost în București. Because he had a beautiful government building that they did part of their filming in. Pentru că a făcut o parte dintre filmări într-o clădire frumoasă, guvernamentală. And you might recognize that if you see the film When Calls the Heart. Și s-ar putea să recunoașteți imagini din București în noua serie care se filmează acum. He used several Romanians in the filming. În filmare au fost și români. So that was interesting. Și a fost o chestie interesantă. Cam cât durează să scrie o carte? Prima parte. It's an interesting question. She is one of your favorite readers. Thank She you. came from Sibiu. She traveled 1 hour. Oh, So I appreciate because we told people from Medias and people from Medias didn't come and people from Sibiu came. And her father is the director of Child Evangelist Fellowship in Romania. Yeah? Thank you for coming. So when I saw that car with Sibiu AMCM, I thought
her hard question, and you have to answer sincerely. I joke, excuse me. It is, how long it takes to you to write your first draft? Oh, I have done a first draft in a week, Oh my dear. but that is writing morning to night. Zice, să știți că am făcut primul draft la unele cărți în decurs de o săptămână, dar scriind de dimineața până seara. So I have to have all my preparation done first. Am putut să fac asta atunci când toată pregătirea a fost făcută temeinic înainte. But I do like longer than a week to do it. Dar să știți că îmi place să stau mai mult decât o săptămână să scriu o Maybe carte. 2 weeks, 3 weeks. Hai să spun 2-3 săptămâni pentru primul draft. And then after that I go back and edit many times. Și după aceea merg și lucrez mult pe primul draft. But I learned something to begin with that was very helpful. Dar am învățat ceva pentru început care mi-a fost de mare ajutor. When you write, you should never think, I'll just get it down and fix it up later. Atunci când scrii, să nu gândești așa, scriu acum ceva și las că repar eu mai târziu, mai îmbunătățesc mai târziu. You should always try to write it the first time Ar trebui să încerci să scrii de calitate de prima dată. the way you want it. Să scrii de prima dată așa cum vrei să fie carte. You will change it later, Sunt lucruri pe care le schimbi mai târziu, but don't develop the habit of being sloppy. dar nu îți dezvolta obiceiul ăsta de a fi neglijent de la început, că îmbunătățești după aceea. And careless. You actually waste time. Pentru că făcând așa, îți pierzi timp. So that was a good tip for me. Asta pentru mine a fost un mare secret. În 2008, în noiembrie, Janette Oke a fost aici. A fost o onoare. Atunci avea, calculați câți ani, 70 și ceva. Și am întrebat-o, ce mai aveți de gând pentru viitor? Și a spus, sunt în vârstă și, uite, împreună cu altcineva, cu Davis Boone, o să mai încep un proiect, să începe la amândoi, pentru că eu sunt mai în vârstă și nu știu, poate că o să fie ultima mea carte. De atunci a scris o carte pe ea. Și acum în bibliotecă mi-a adus o altă carte, proaspăt ieșită de la tipar în limba engleză. Pe mine m-a impresionat chestia asta. Mă gândeam la mine așa, că sunt în vârstă și că poate ar trebui să o las mai moale și când văd oameni așa îmi dau seama că niciodată nu ești prea bătrân ca să înveți. Sorry, I told them that 2008, when you visited us first time, someone from the public asked you what are your plans for the future. You told us about the Centurion Wife, the project for that book, together with the other author. And you told us that time that maybe will be your last book. And from that time I was very surprised. I followed you on the Facebook and on the internet. And we've seen the books in Romanian language. I was very surprised to see that about every year you have had one book, isn't it? For a while I was doing 3 books a year. Two for adults and 1 for children. Pentru o vreme am scris 3 cărți pe an, 2 pentru adulți și o carte pentru copii. It's very different when you write with a co-writer. Here I was writing with Davis O Boone. treabă total diferită atunci când scrii împreună cu un alt scriitor. You have to meet several times to make sure that you have the plot in your mind. Trebuie să ne întâlnim de câteva ori, să fim siguri că amândoi cunoaștem intriga romanului. And that you develop your characters in the same way. Trebuie să avem grijă să personajele să le dezvoltăm în același fel. So at first I didn't think that I would be able to write and think through somebody else's head. La început, când mi s-a propus chestia asta să scriu împreună cu altcineva, nu m-am gândit, nu o să pot eu să scriu și să gândesc și prin capul altcuiva. But it is surprising how when you discuss things, ideas bring more ideas and it works. Dar pentru mine a fost surprinzător atunci când discuți lucrurile cu altcineva, o idee aduce o altă idee și lucrurile decurg frumos. So the writing of these books with Davis is different than my writing alone and different than his writing alone.
Am scris aceste cărți împreună cu Davis și să știți că este așa de diferit față de situația în care eu scriu singur o carte și el scrie singur o carte. And as Jenny said, I've retired twice. Și așa cum spune Jenny, m-am pensionat de 2 ori. Am lăsat lucrurile deoparte de 2 ori. Once the publisher asked me to come back to write a series with Davis. Atunci când editorul m-a rugat să renunț la pensionare și să încep să scriu o serie de cărți împreună cu Davis. And this time it was Michael that asked me to come back to write a new series about some of the characters in his film. Și deci atunci am renunțat la pensionare și am renunțat acum la ideea de pensionare din nou când acest regizor m-a rugat să vin să scriu o serie de cărți cu personaje din filmul lui. At first I said no. Prima dată am spus nu. And then he said, well, you could have a co-writer. Și atunci mi-a spus, știi ce, ai putea să scrii împreună cu altcineva? So I phoned my daughter, who is also a published author. Așa că am sunat atunci pe fiica mea și fiica mea scrie cărți. And asked her if she was interested in co-writing, and she said yes. Și i-am spus, știi ce, n-ai fi interesantă să fii co-autoare cu mine la niște cărți? Și a spus da. So the first book has been published and we're working on book number 2 now. Așa că împreună cu fiica mea am început publicarea unei serii de cărți. Prima carte a ieșit de sub tipar și acum suntem în lucru cu a doua carte. It's very interesting and exciting to be writing with my daughter. Este o experiență nouă și interesantă. Eu să scriu, să fiu coautoare împreună cu fiica mea. But I think the next time I retire, I'm going to stay retired. Cred că data viitoare când spun că mă pensionez, chiar mă pensionez. Care este cartea la care ține cel mai mult? What is the book from your books that you yourself like the most? I find that my books are like my children. I like them all. Știți, privesc cărțile ca și pe copiii mei, le iubesc pe toate. They're all different. Sunt diferite. And they're not perfect. Nu sunt perfecte. But the characters always teach me something. Dar întotdeauna personajele din cărțile mele mă învață ceva. So I don't have a favorite. Așa că n-am o carte preferată. Dar dacă ar veni cineva și ar întreba-o ce carte îmi recomanzi din tot ce ai scris? He's a detailed person. Deci spune domnul, zice, dar dacă... Nu. He said, but if someone will come and will say, please recommend me just one book, what book you will recommend? I will try to find out something about the person. Aș încerca întâi să aflu ceva despre persoana care îmi pune întrebarea asta. I have been asked that question different times and I inquire about the person. Mi s-a pus întrebarea asta de mai multe ori și am încercat să aflu mai multe despre persoana care mi-a pus întrebarea. And try to discover what they might connect with. Și să încerc să descoper care din cărțile mele i s-ar potrivi cel mai bine. If it's a boy, I usually recommend this series that was about a boy. Dacă este un băiat, îi recomand seria aceasta, dar and if it's a girl, it's easier because I've written more for girls. Dacă este o persoană de sex feminin, este mai ușor pentru că am scris mai mult pentru femei. I usually find that a person's favorite book is the first one they've read. Am descoperit un lucru. Cartea favorită a unei persoane este de obicei prima carte pe care a citit-o. If they've started with the Love Comes Softly series, dacă au început cu seria Învăluiți de iubire, they learn to know and love these people. Iubesc personajele din această serie. If they've started with When Calls the Heart, that's often their favorite. Dacă încep cu o carte din seria Chemarea Inimii, cărțile acelea le plac mai mult. So it just depends on the reader. Așa că cartea favorită depinde de cititor. Eu am o întrebare. Când începe să scrie o carte, știe cum va fi finalul? When you start writing a book, do you know the end of the book? Well, you better. Ar fi bine să știi. You won't know where you're going if you don't know where to go. Dacă nu știi unde ajungi, nu știi cum să mergi. No, it is very important when writing the book not just to have your characters and your plot, but your theme.
Este foarte important atunci când începi să scrii o carte, nu să ai doar idei despre personaje, idei despre intriga cărții, ci să fie foarte clară și mesajul, tema cărții. Your theme is your takeaway value in the book. Tema cărții, mesajul cărții este acel sâmbure valoros din carte. And as a writer, we try to make that sort of hidden within the book, but we hope you catch it. Și ca scriitor, eu încerc să-mi ascund tema aceea pe parcursul cărții, dar o ascund în așa fel încât cititorul să o găsească. We don't want to say, now this is what you're supposed to learn here. Nu vrem să spunem de la început, uite, asta vreau eu să înveți din cartea aceasta. But if you're skillful in developing your characters and the way they live and tell their story, you'll catch them. Dar dacă ai darul de a dezvălui personajele pe rând și de a dezvălui prin intrigă, prin felul în care trăiesc, prin ceea ce fac, mesajul acesta al cărții, atunci cititorul îl va descoperi. So you have to develop your reason for writing that story. Deci, înainte de a scrie o povestire, trebuie să știi motivul pentru care scrie acea povestire. Then you have to know where you want it to end. Apoi trebuie să știi când ai de gând să închei. Am întrebat pentru că, din punct de vedere al cititorului, lupta e să nu citești până termin, să nu te... The reader's point of view, I have a fight with myself not to read first the end of the book. So I wanted to, I was curious, what is the opinion from the writer point of view? Aș vrea să întreb dacă cărțile dintr-o serie au, când le concepe, dacă ea se gândește la toate seriile, pentru că ele au o legătură una cu alta și dacă cumva, într-un mod voit, le leagă și nu spune tot în prima serie și urmează a doua serie și a treia serie, pentru că nu în serie, ci în prima carte, a doua carte, a treia carte, pentru că, într-un fel, ce face fata mea, eu îi făcut o carte, dar ea e interesată mai mult de a doua și de a treia. I'm curious about, in this process of creation, a series of books, how much do you know from the beginning, from the plot in this book, in this book, in this book, or in this book? Because, for example, I buy for my daughter her first book in a series and she's always curious about the second or the third. In your process of creation, how much do you know about the plot in every book? It was good? Da, și eu știu că dacă am început cu o serie, nu pot să mă opresc aici, trebuie neapărat să le cumpăr. Adică cu o carte într-o serie, nu sunt șanse decât dacă le cumpăr pe toate. And I have our experience as a favorite of a reader, yeah? That if I bought the first book in a series, I must buy all the books. When I wrote Love Comes Softly, I thought that was it. That was alone. Când am scris Învăluiți de iubire, first volume, yeah? Yes. Când am scris Învăluiți de iubire, primul volum, am gândit că asta e singura carte din seria asta. I wasn't planning on a series. Nu mă gândeam atunci că voi scrie o serie de cărți. And it was the readers that started sending in requests, what happens next? Și cititorii au început să trimită scrisori și au spus, stați un pic, ce se întâmplă mai departe? And so we wrote number 2. Și așa editura a decis să scriem al doilea volum. And then number 3. Și după aceea am scris al treilea volum. 4, 5, 6, 7, 8. 4, 5, 6, 7, 8 volume. And they were still asking what happens Și next. cititorii tot scriau și întrebau ce se întâmplă mai departe. So we did 4 more. Așa că am mai făcut 4 volume. And some people were still saying what happens next. Și alți oameni tot întrebau, stai un pic, ce se întâmplă mai departe? And other people were saying, no, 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 don't write anymore, they'll die. Oprește-te, nu mai scrie, lasă-i morți pe toți, omoare și gata. So that series I had not planned ahead at all. Pentru prima serie Învăluiți de iubire, să știți că n-am avut un plan de la început. Some of the other series I had thought ahead a little bit, but I didn't really know until I started writing the next book what all would happen. Pentru alte serii am făcut așa o schiță, știam eu câte ceva, dar trebuie să vă spun că nu știam prea bine ce o să se întâmple în al doilea volum până nu scriam volumul. Now with my daughter and I writing, we knew that we were asked for a few books. We're not sure yet whether it'll be 2 or 3. But we have planned ahead. În proiectul acesta nou, în care scriu împreună cu fiica mea, editura ne-a cerut 2, 3 sau 4 cărți, nu știm exact, și am făcut un plan în detaliu mai înainte.
Poate să ne spună câteva lucruri despre ce a făcut la Lunca, ce voluntariat. He is curious about your volunteering work in Lunca. Our church in Alberta Biserica din Alberta, Canada, decided we wanted an overseas project. a decis să participe la un proiect peste mări. And we knew of the work in Lunca. Și știam despre o familie de canadieni care locuiesc în Lunca. Peter Mrazek, the pastor there, comes from Alberta. Peter Mrazek din Lunca este deloc din Alberta, Canada. So my first trip over here was with a group to see if this would be a fit for us. Așa că în 2008, yes, first trip. Așa că în 2008 am venit împreună cu un grup să vedem cu ce am putea noi ajuta aici, cum ne-am potrivit noi aici, ce am putea face. We're very excited about what is happening in the village of Lunca. Am fost foarte încântați de ceea ce am văzut în comuna Lunca. And I am on a committee at home that is connected with the work here at Lunca. Și ne-am întors acasă și am creat un comitet. So we are over here this time to dedicate a new church. They grew out of their old building, and so we helped them rebuild the school for a church. Și am format un comitet în Alberta care să sprijine lucrarea aceasta din Lunca și acum ne-am întors pentru că acolo în Lunca au renovat o școală veche și au făcut acolo o biserică și am venit să ajutăm. So this weekend is a big weekend for them. Așa că weekendul acesta este un weekend special la Lunca. They have many events. Au multe evenimente. Tomorrow morning is a ladies gathering where I will speak. Mâine dimineață voi participa la o întâlnire de femei. In the afternoon the men have a meeting. Voi vorbi la o întâlnire de femei. Mâine după amiază va fi o întâlnire de bărbați. In the evening they're expecting 150 youth together. Iar seara așteaptă în jur de 150 de tineri. Then on Sunday afternoon they will be dedicating the new church. Duminică după amiază la Lunca va fi serviciul de inaugurare al unei noi biserici. So it's very, very exciting. A fost un timp extraordinar în Lunca. We started first with CARE. Am început with CARE. With CARE. We were supporting CARE, the orphanage. Am început întâi sprijinind o fundație, CAIRD. And then when Peter went to the village to start the church, then we also helped him. Și apoi când această familie de canadieni s-a stabilit în comuna Lunca, ne-am decis să-i sprijinim. I think you have a beautiful country. Cred că aveți o țară minunată. And one thing I really like about it is so nice and clean wherever you go, no garbage. Și un lucru care îmi place, ne-a spus de mult, este că oriunde am mers a fost așa de frumos și curat, nici urmă de gunoi. Nu știu unde a fost. I don't know. Cred că am dus pe unde nu era gunoi. It's good. It's good. They took you on the good streets. Well, good. I like the good streets. It's lovely, lovely towns. And beautiful flowers everywhere. Și florile de aici îmi plac. Da. Cine mai are întrebări? And very friendly people. Și îmi plac oamenii prietenoși de aici. We enjoy you very much.